Horoscopul lunii august 2024 pentru Zodia Fecioară. Bun venit pe canalul nostru Horoscopus, studio de astrologie. Apăsați butonul abonează-te și activați notificările pentru a fi mereu la curent cu previziunile astrale zilnice. În luna august, accentul cade pe introspecție, încurajând explorarea sferei creativității. Este un moment potrivit pentru a aduce ordine în viața personală și pentru a îmbunătăți relațiile. Comunicarea poate fi afectată în perioada de retrogradare a lui Mercur, oferind oportunitatea de a reflecta asupra modului în care îți gestionezi emoțiile. Echilibrul este cuvântul de ordine pentru realizarea obiectivelor profesionale. Luna se încheie cu un accent pe armonizarea finanțelor și valorilor personale. Iată cum fiecare eveniment astrologic al lunii august va influența Fecioara. Luna nouă în Leu din 4 august va pune în centrul atenției aspectele legate de dezvoltarea personală. Aceasta este o perioadă excelentă pentru a te reconecta cu tine și pentru a-ți stabili noi obiective personale. Energia vibrantă a Leului te încurajează să îți explorezi laturile creative și să îți găsești noi surse de inspirație. Este momentul ideal pentru a te retrage puțin din agitația cotidiană și pentru a reflecta asupra direcției în care vrei să îți îndrepți viața. Tot pe 4 august, Venus intră în Fecioară, aducând o influență practică și analitică în viața ta personală și în relațiile tale. Vei simți o dorință crescută de a face ordine în toate aspectele vieții tale. Este un moment potrivit pentru a lucra la detalii și pentru a face ajustări care să contribuie la armonia și stabilitatea relațiilor tale. În această perioadă vei aprecia gesturile mici de afecțiune și sprijin din partea celor apropiați. În perioada 4-28 august, Mercur retrograd în Fecioară și Leu poate aduce confuzie în sfera comunicării și în planurile tale personale. Este important să fii atent la felul în care te exprimi și să eviți luarea deciziilor pripite. Această perioadă îți oferă oportunitatea de a corecta eventualele greșeli din trecut și de a te reconecta cu tine. Poți folosi această perioadă pentru a-ți eficientiza planificarea zilnică. Luna plină în Vărsător din 19 august aduce cu sine o energie bună în sectorul sănătății și al muncii tale zilnice. Acest moment este ideal pentru a te elibera de limitările și condiționările care ți-au împiedicat progresul în aceste domenii. Vărsătorul îți permite să explorezi noi modalități de a-ți îmbunătăți sănătatea și eficiența la locul de muncă. Este un moment excelent pentru a împărtăși idei și pentru a colabora cu ceilalți în proiecte inovatoare. Conjuncția Jupiter-Saturn din 19 august marchează un moment semnificativ de echilibru între expansiune și structură în viața ta profesională și în relațiile tale de muncă. Jupiter în Gemeni îți amplifică dorința de a explora noi oportunități profesionale și de a te dezvolta în carieră, în timp ce Saturn în Pești te poate ajuta să-ți realizezi obiectivele profesionale prin combinarea viziunii autentice și a disciplinei. Luna august se încheie cu Venus intrând în semnul Balanței pe 29 august, aducând echilibru în gestionarea finanțelor și a valorilor personale. Venus în Balanță te încurajează să rezolvi conflictele mai vechi. Este, de asemenea, o perioadă excelentă pentru a te dedica activităților care aduc liniște și armonie în viața ta. Folosește această energie cosmică pentru a-ți îmbunătăți viața și relațiile, având încredere în abilitățile tale de analiză și în capacitatea de a te adapta la schimbări. Recomandările astrologice sunt doar orientative și nu pot înlocui deciziile personale. Dacă doriți să aflați predicțiile zilnice ale horoscopului, nu uitați să apăsați butonul abonează-te și să activați notificările.